De calculat valoarea expresiei, radical din ordinul 3 din A. Însă, înainte de toate, trebuie să aflăm valoarea lui A. A este egal cu 2 la puterea radical din 2 plus 1, totul la a doua, de împărțit la 2 la puterea 2 radical din 2. Este egal. Atunci când la noi se împart două puteri și sunt diferite exponenții, ei se scad. Și aceeași este baza. Deci 2 avem la puterea radical din 2 plus 1, totul la a doua, minus 2 radical din 2, care este egal. Prima expresie este a plus b totul la a doua, o desfacem conform formulei de calcul pe scurtat. A la a doua, deci radical din 2 totul la a doua, plus 2ab, 2 ori 1 radical din 2, este 2 radical din 2, plus 1 la a doua, care este 1, minus 2 radical din 2. Este egal. Avem cu semne opuse, așa, aceeași expresie, deci se simplifică și radical din 2 se simplifică puterea a doua pentru că este aceeași ordine a radicalului și aceeași putere și avem 2 la puterea 2 plus 1, care este egal cu 2 la a treia, care este egal cu 2 ori 2, 4, 4 ori 2 e 8. Așa. Și radical din ordinul 3 e 8, din 8 este egal cu radical din ordinul 3 din 2 la a treia, s-a simplificat, egal cu 2. Răspuns 2.